Ieri s-a împlinit 2 ani de când Consiliul Local a votat ca 27 de străzi din municipiul Arad să fie transferate în domeniul public al statului și în administrarea Guvernului României, astfel încât cele 27 de străzi să fie modernizate printr-un program național. Imediat, în următoarele luni, s-a demarat programul național, astfel încât anul trecut, pe această vreme, am fost câștigătorii acestui program cu finanțare din partea băncilor, astfel încât trebuia să intrăm în modernizarea lor și să ajungem în 2013-2014 în finalizarea acestor 27 de străzi. Suntem și astăzi într-un program blocat de către Guvernul României și evident de către liderii politici de la USL locali, care n-au făcut nimic ca acest program să demareze și în județul nostru, astfel încât străzi cum avem astăzi 6 Vânători, Constituției, Steagului, Calea Timișorii, Pădurii, să fie blocate și, evident, să nu intre în procedură de modernizare. Faptul că s-a votat bugetul luni ne permite nouă să intrăm într-o refacere mică, lucru care ne este permis ca întreținere, datorită modificării legii care a fost făcută în Parlamentul României în urmă cu 2 săptămâni. Dar acest lucru nu rezolvă situația, ci arată cât de blocați suntem pe aceste 27 de străzi și arată faptul că Aradului nu îi se permite ca o bancă care investește 8 milioane de euro să facă acest lucru pentru străzile din municipiul Arad.